Riga Cripto și Lapona Enigel de Ion Barbu. Menestrel trist, mai aburit, ca vinul vechi ciocnit la nuntă, de cuscrul mare dăruit, cu pungi, panglici, beteli cu funtă. Mult îndărădnic menestrel, un cântec larg, tot mai încearcă, zim de Lapona Enigel și Cripto, regele ciupercă. Nuntaș fruntaș, o spățul tău, limba mi-a fripto, dar cântecul tot zice laș, cu Enigel și Riga Cripto. Zil menestrel, cu foc l-ai zis acum o vară, azi zi-mi strâns încetinel, la spartul nunții în cămară. Des cercetat de pădureți, în pat de râu și în humă unsă, împărățea peste bureți, crai Cripto, inima ascunsă. La vecinic tron de rouă parcă, dar printre ei bârfeau bureții, de o vrăjitoare mânătarcă, de la fântâna tinereții. Și rei ghioci și toporași din gropi ieșeau să locărască. Sterp îl făceau și nărăvași, că nu voia să înflorească. În țări de gheață urgisită, pe același timp trăia cu el Lapona mică, liniștită, cu piei prenume Enigel. De la iernat la pășunat, în noul an să-și ducă renii, prin aer ud tot mai la sud, i-a poposit pe mușchiul crud la Cripto, mirele poienii. Pe 3 covoare de răcoare, lin a dormi, torcând verdeață, când lângă sân un rigă spân, cu eunucul lui bătrân, veni sombie cu dulceață. Enigel, Enigel, ți-am adus dulceață, iacă, uite fragi, ție dragi, ia-i și toarnă-i în puiacă. Rigă spân de la sân, mulțumesc dumitale, eu mă duc să culeg fragii fragezi mai la vale. Enigel, Enigel, scade noaptea, ies lumine, dacă pleci să culegi, începi, rogu-te, cu mine. Te-aș culege, rigă blând, zorile încep să joace și ești umed și plăpând. Teamă mie, te frângi curând, lasă, așteaptă de te coace. Să mă coc, Enigel, mult aș vrea, dar vezi de soare, fii sursute de măcel mă despart, e roșu, mare, pete are fel de fel, lasă-l, uită-l, Enigel, în somn fraged și răcoare. Rigă Cripto, ca o lamă de blestem, vorba în inima înfipto, eu de umbră mult mă tem, că dacă în iarnă sunt făcută și ursul alb mi-e vărul drept, din umbră deasă desfăcută, mă închin la soarele înțelept. La lăm de gheață, sub zăpezi, tot polul meu un vis visează, greu taler, scump cu margini verzi, de aur visul cercetează. Mă închin la soarele înțelept, că sufletul-i fântână-n piept și roata albă mi-e stăpână, ce zace în sufletul fântână. La soare roata se mărește, la umbră numai carnea crește și somn e carnea, se dezumflă, dar vânt și umbră iar o umflă. Frumos vorbi și subțirel, Lapona dreaptă, Enigel, dar timpul, vezi, nu a de sta, iar soarele acum sta, zvârlit în sus ca un inel. Plângi, prea cu minte, Enigel, lui Cripto, regele ciupercă, lumina iute cum să-i placă. El se desface ușurel de Enigel, de partea umbrei noi se treacă. Dar soarele, aprins inel, se oglindi adânc în el, de 10 ori, fără sfială, se oglindi în piele cheală. Și sucul dulce năcrește, ascunsă-i inima pleznește, spre 10 vii pe ces de semn, venin și roșu unde lemn, mustesc din funduri de blestem. Că-i greu mult soare să îndure, ciupercă crudă de pădure, că sufletul nu e fântână, decât la om, fiară bătrână, iar la făptură mai firavă, pahare gândul cu o travă. Ca la nebunul Riga Cripto,
Ce focul inima i-a fript-o, de-a rămas să rătăcească, cu altă față mai creiască. Cu laurul, balaurul, să toarne în lume aur, să-l toace gol, la drum să iasă, cu măsălarița mireasă, să-i ție de împărăteasă.